desfac dumplings. Eu quero ver se o picture la Oreo sau la glitter. Dar asta e. Să desfacem între ea doar are bluzuțe, văd. Și de ce din ce culoare e? 3, 2, 1. Nu. What? De ce trebuie să am atâta noroc? Ba la căsuța veni înapoi. Ca să nu se sufoce. Dați dumplings.